Lucrurile simple, de cele mai multe ori, sunt cele mai eficiente. E bine, despre așa ceva vreau să vorbim în seara asta, mai exact riguri și monturi simple și eficiente în pescuitul crapului. Vă salut pe toți încă o dată, uite încet ne adunăm. Ziceam că este primul live din acest nou sezon de când am început să practic YouTube-ul și online-ul ăsta. Și asta pentru că am încerc să abordez o nouă strategie, dacă pot să spun, adică să vin în fața voastră cu mai multe videoclipuri, cu mai multă informație prin videoclipuri decât să stăm și să vorbim în fața camerei. Consider că este mult mai benefic dacă și arăt decât numai dacă vorbesc. Salutare încă o dată tuturor, salutare Andrei, salutare Pescuit la Mentor Feeder, Marcel, salut. E bine, am în urmă cu câteva săptămâni am început un șir de videoclipuri, un videoclipul despre riguri și monturi, mai exact ceea ce folosesc eu în pescuit, singurele monturi pe care le folosesc. Aici mai era inclus practic încă un videoclip, dar mai mult un videoclip adresat pescarilor începători, și mai exact un videoclip despre cum să-ți faci un segment de leadcore, doar că o să apară și acela pe canal cândva, nu știu să vă spun exact când. Am început cu, cred că cea mai cunoscută montură, o am și aici lângă mine, cea mai simplă montură, cea mai eficientă montură când vine vorba de pescuit, mai exact de pescuitul crapului, adică pescuitul cu momitor. Nu știu, probabil o parte dintre voi ați văzut videoclipul, o parte nu. Este o montură simplă, multe de povestit despre ea, dar nu știu ce să zic exact. Cele mai importante sau cele mai esențiale lucruri sunt rigul să fie cât mai scurt, 5-6 cm, și asta pentru că să fie momiala cu cârligul să cadă întotdeauna pe substrat lângă momitor. Gândiți-vă că un rig mult mai lung, eu știu 10 cm, în primul rând există riscul ca acesta să se încurce în momentul lansării de tija de la momitor. În același rând există riscul ca el să cadă la o distanță mult mai mare față de momitor, și principala atracție este momitorul. Deci dacă nada noastră nu cade, adică momeala noastră nu cade lângă momitor, degeaba o plasăm la, știu, 15-20 de centimetri, eficiența ei este mult mai mică, bineînțeles. Salutare MKO Car Fishing, da, vreau să vă mulțumesc tuturor membrilor în primul rând și membrilor celor noi care sunteți pe acest canal, și celorlalți, cei care doriți să susțineți acest canal și mai mult, găsiți link de aderare la membru pe canal, precum și beneficiile lor. Deci, mulțumesc mult încă o dată pentru susținere și pentru încredere. Dacă aveți voi ceva întrebări, vă pot răspunde cu drag. Momelile ce le folosesc la montura cu momitorul sunt momeli flotante, și ce folosesc cel mai mult este o simplă boabă de porumb din plastic. Și aici, când mă refer la boabă de porumb din plastic, este de la o singură, nu știu, nu fac reclamă, doar că nu am găsit altceva mai bun, adică de la Enterprise sunt singurele
boabe de porumb pe care le folosesc, pentru că echilibrează câligul foarte bine. Mai exact acesta, încerc să vă și arăt, sper că se vede. Poate ați văzut și pe videoclip, acesta se echilibrează și stă în poziția asta așa în coadă. Este o poziție ideală, să spun așa. El este astfel absorbit foarte rapid de către pești, chiar și dacă este în apropierea momitorului, iar crapul vine și absorbe din momitor, din nada noastră, în poziția asta, el fiind foarte ușor, el poate fi absorbit de către pește. Bineînțeles, dezavantajele momitorului nu este o montură selectivă, adică, bineînțeles, poți să prinzi și pești mari cu ea, doar că nu poți să faci selecție să prinzi doar pești mari, de la caras, plătică, ciortanii, chiar și crapii mari, crap capital, se pot prinde cu o astfel de montură fără nicio problemă. Restul monturii este una foarte simplă. La momitor de obicei nu prea îmi place să folosesc auto-înțepare pentru că consider, și mai ales pentru pești mici, consider că auto-înțeparea se produce în greutatea firului, ca să mă înțelegeți mai bine, adică distanța firului de la lansetă până la momitor, distanța pe care prescrim noi, 50-60 de metri, e bine, acest fir se întinde pe substrat și auto-înțeparea se produce în greutatea firului. De ce? Pentru că pescuitul cu momitorul, în ultimul timp când l-am pescuit, eu n-am mai pescuit de vreo 2-3 ani cu momitorul, doar că am pescuit cel mai mult pe apă rece, unde peștii sunt mult mai anemici, să zic așa, se mișcă mult mai încet. Și astfel o trăsătură de cara, să zic, sau o trăsătură de plătică, chiar și o trăsătură de un crap mic, este semnalizată. Dacă avem auto-înțeparea, riscăm ca aceasta să nu fie, trăsătura să nu fie semnalizată în swingerul de la lansetă, pentru că peștele este anemic, se mișcă foarte greu și nu are puterea să tragă momitorul. E bine, dacă avem libertate a firului, asta se întâmplă foarte, foarte ușor. Da, în mare parte, cam asta ar fi despre montură. Bineînțeles, importanța momitorului sau ceea ce conține momitorul este cu totul și cu totul altceva. Aici se poate povesti foarte, foarte mult. În mare, ce să vă zic, vă recomand să pescuiți cât mai clipsat, cât mai la punct fix, schimbați momitoarele destul de des, chiar și dacă nu este trăsătură, pentru că la un moment dat se creează un mic pat de nadă în locul unde pescuiești, astfel se creează o atracție mai mare și astfel pescuitul cu momitorul poate să fie, mai ales în partide scurte, unul extrem de eficient. Da, în mare, cam asta este montura pentru pescuitul cu momitorului, una foarte, foarte eficientă, care, sincer să vă spun, am prins și pești mici, bineînțeles, destui cu ea, doar că am prins și exemplare mai mari, 14-15 kg, mai mari nu am reușit să prind cu această montură. Asta, bineînțeles, de-a lungul timpului. Bun, hai să revenim la întrebările voastre. Și ne mulțumim pentru sfaturile și ideile tale, cu mare drag, MKO Car Fishing. Bună, poate ne poți spune care e diferența între montură crab și una de ten? Diferența între montură de crab și una de ten, cu montura asta pentru pescuit la momitor am prins și tenii suficienți, adică poziția cârligului. Eventual, ce poți să faci la ten este ca poziția cârligului să nu mai fie, cum să vă arăt, 2 secunde, încerc să arăt mai bine, să nu mai fie cumva în tijă și în vârful cârligului și să fie mai în lungimea, doar în tija cârligului, să fie mai ridicată, pentru că tenul, el
cum să vă explic, mușcă din momeală nu o absorbe precum crapul. Doar că de-a lungul timpului nu am fost un mare fan să pescuiesc expres doar după ten. După cum v-am mai zis, cu acest tip de montură, cu această momeală, exact cu un singur plastic, am prins atât teni cât și crap. Tenul îl văd mult mai pretențios decât crapul, bineînțeles și tenul poți să-l prinzi ușor. Dacă l-ai localizat bine, trebuie o nădire mai agresivă, un pic puțin mai multă, doar că fără nicio problemă și cu prezentarea asta poți să prinzi teni. Ceea ce poți să faci, nimic altceva decât să schimbi poziția cârligului să fie în coadă. Asta se poate face adăugând o momeală flotantă ceva mai mare. De exemplu, un porumb din plastic și jumătate ar ridica cârligul ăsta și l-ar pune în coadă. Indicat este un mic săculeț solubil la cârlig de fiecare dată când arunci, când schimbi montura. Da, cam asta ar fi diferența de pescuit la ten, expres după ten, doar că și pescuind după ten poți să prinzi crab fără nicio problemă. Popescu Andrei, rigul ăsta este fish friendly în ideea în care dacă se produce o ruptură a firului principal, peștele poate scăpa de momitor. Bineînțeles, Andrei, după cum am arătat și mai devreme, aici am segmentul de lead core, care foarte bine poate să iasă din tija cârligului. O să țin așa pe alb să se vadă, cum aici. Deci poate să iasă. Modul cum atașez eu montura de linia principală, aici nu există practic agrafă sau vârtești, nici nu vă recomand așa ceva, nici nu aveți nevoie de așa ceva. Am și un videoclip pe tema asta. Este practic, atașez montura prin buclă în buclă. Firul principal, celălalt fir de la lansetă, adică înaintașul, are o buclă mai mare și introduci montura prin buclă. De fapt, bucla o introduci de la firul principal, o introduci prin bucla de la aceasta mică de la lead core, după care baci momitorul prin buclă, strângi și montura ta e atașată de linia principală. Când vrei să o desfaci, să iei montura jos, desfaci bucla, scoți momitorul și montura este eliberată. Este o practică foarte simplă, foarte folositoare, astfel nu mai avem aici în fața, în capătul lead core-ului, nu mai avem acea agrafă rapidă sau acel vârtej, iar peștele se poate elibera de montură. Hai, chiar am să trag afară, ea iese ușor, fără nicio problemă. Acum, ca să o bag înapoi, am nevoie de un fir rigid monofilament. Îmi cer scuze. Claudiu, salutare Claudiu. Salut, crezi că există o montură pentru selecție? Da, Claudiu, am mai povestit așa ceva pe comentarii. Nu cred în așa ceva, adică nu cred că poți să faci o montură expres de selecție. Acum, oarecum dacă te duci pe, eu știu, un pescuit pe apă rece și lași o distanță de 2 cm între momeală și cârlig, un pește mai mic, 2-3 kg sau destul de greu să-ți ia montura, doar că cine pescuiește chiar așa pe o apă rece? Dar în principiu nu cred așa ceva. Ceea ce cred eu și cu lungimea firului de păr mai mare este că întârzi trăsătura, nimic altceva. Deci nu cred că o lungime mai mare a firului de păr poate să te aducă doar pești mari. Dimpotrivă, am prins și caras și plătică cu o lungime a firului de păr mai mare. Da, poate o lungime de 5-6 cm să-ți facă o mini selecție între un pește de
2-3 kg și un pește de 10 kg, să zic, dar altceva cu siguranță nu. Altceva nu. Salutare Manu, salutare și ție. Adevărul și doar adevărul, Manu. Nimic altceva. Bun, hai să trecem, dacă nu mai aveți întrebări, hai să trecem la o altă montură. O montură pe care, sincer, am cam folosit-o. Stați că monitorul ăsta face puțin zgomot. O montură pe care, sincer, o folosesc și în ultimii ani am folosit-o și în toamnă, am folosit-o și în primăvară. De fapt, salutare Sorin, salutare încă o dată. O montură pe care o folosesc când pescuiesc pe apă rece. Toată lumea o cunoaște, în ultimul timp este tot mai folosită, tot mai mulți pescari o caută, vor să pescuiască cu ea. Mai mulți sunt comozi, le cumpără cu totul gata făcute. Nu înțeleg de ce, dar în fine asta este altă problemă. Adică montură pentru pescuit la pungă solubilă. O montură simplă și ea, nimic complicată, este practic montura momitor, doar că lungimea rigului este puțin mai mare, undeva la un 10 cm. Da, ce să zic, este o montură care de foarte multe ori mi-a oferit surprize plăcute, adică trofee frumoase de pești. 15, chiar Manius a reușit un crap de 20 de kg, 21-100, mi se pare, este și recordul lui, prins cu o astfel de montură. Și nu pot să zic că de fiecare dată, la fiecare aruncare, prinzi așa ceva, doar că de multe ori se întâmplă asta, să ai surprize plăcute. Și mai mult, într-un pescuit izolat. Ce înseamnă un pescuit izolat? Un pescuit în afara patului de nadă, un pescuit în care nu ai nădit sau eventual o mână de bolesuri date cu cobra. Pe apă rece, indicat este un boles solubil, bineînțeles. Așteptat pe trăsătură, hai să zic o jumătate de oră, o oră, vezi că chiar și 2 ore poți să stai pe apă rece, vezi că nu vine trăsătura, încet îi scoți montura, o arunci în altă parte. Astfel am reușit, sincer să vă spun, de multe ori să scot pești mari. Mi se pare că acum 2 ani, chiar în prima partidă de pescuit din Cehia, pe Sliv, Marius a reușit un 17 și cu tot la beg. Și iar cel mai mic pește pe care l-am prins atunci a fost de 7-8 kg. Și am pescuit doar cu pungă și beg, am nădit din cobră, doar o nădire de întreținere, să zic așa, adică o mână de solubile date cu cobra și aia nu pe punct fix. Aruncate pe o zonă așa puțin mai mare și am pescuit pe pungă, pescuit practic izolat, mult în fața patului de nadă, în lateralul patului de nadă. Am prins pești foarte bine și destul de mari. Da. Da, revin imediat la comentariile voastre. O să trecem și la ce am folosit pe Tonciu în puțin timp. Monitorul ăsta mă enervează, stai să trec de aici. Da. În principiu, ce folosesc la pungile solubile este un simplu wafter, 16 sau 20 de mm. Ce am aici este unul de 20 de mm. Nu folosesc pop-up-uri și așa ceva, nu sunt adeptul lor. Nu-mi place să folosesc culori vii, pentru că consider că, și mai ales pe apă rece, când este apa mult mai curată, consider că o culoare vie, stridentă, poate face un crap, și mai ales un crap mai mare, să fie mai atent, să fie mai suspicios, adică să îl îndepărteze de nada, de grămada de nadă care se află lângă plumb.
De astfel, un camuflaj bun și a momelii, precum și a conținutului pungii, cred că este mult mai adecvat. Dacă vrei să faci un pescuit, nu știu, să prinzi pești, pescuit normal, cu baguri, eu zic că și sunt de părere că un pescuit cu momitorul este mult mai eficient decât un pescuit cu baguri. Pentru că poți să duci mult mai multă nadă, în lansare poți să fii mult mai eficient, adică să lansezi momitorul la un punct fix, mult mai ușor decât punga solubilă. Punga solubilă de multe ori are tendința să ia o traiectorie ciudată în aer. Da, în mare despre montură, la fel cum este și momitorul, tijă, îmi place să folosesc tija, pentru că oferă o stabilitate totuși mai bună în aer, în lansare. Lidcorul, care este de nelipsit la nicio montură pe care o folosesc. Atașarea sau atașarea rigului. Aici în capăt agrafă rapidă. Rigul are în capăt o buclă atașată în agrafa rapidă, iar peste venim cu un mașon de protecție, am securizat totul și da, montura este gata, ce să zic. Salutare Laurențiu, salutare și ție. Simplu și eficient, aș spune eu. Modul de atașare a monturii de linia principală este identic, buclă în buclă, nimic complicat, deci fără agrafe, fără vârtej și așa mai departe, nimic. Doar buclă în buclă. Pentru cei care vreți să vedeți, găsiți videoclipul pe canal, este postat de mult mai mult timp. Da, dacă mai aveți voi întrebări despre această montură, pescuit la pungă, deci când o folosesc este primăvara și toamna, e un pescuit pe apă rece, pentru că e timp de vară, pescuit la pungă, chiar nu-i văd rostul, peștele răspunde foarte bine și cel mai indicat ar fi un pescuit, și părerea mea, mai ales un pescuit la boiles, este plumb simplu, fără nimic nadă în jurul lui. Iar dacă vrei să pescuiești normal, da, crap, momitorul este mult mai eficient decât un pescuit cu pungă solubilă sau cu bag. Da. Deci, Morty, imediat ajungem la ceea ce am folosit pe Tonciu. Pescuitul cu momitor mi se pare destul de gălăgios în ideea că bombardezi suprafața apei, mai ales dacă pui și săculet și ai și momitorul foarte încărcat. Pești mari, capital, posibil să se retragă. Da, momitorul poate să-ți facă o gălăgie mai mare, doar că există un mic truc, să zic așa, prin care poți să oprești așa, să reduci sunetul produs de momitor la contactul cu apa. Mai exact, am mai arătat-o și în videoclipurile mele, de la partidele de pescuit, ca să mă gândesc exact, cred că în videoclipul de pe Hras Sulcov, adică stopul pe fir sau pescuitul în clips, înainte ca montura să ajungă în apă, acest stop pe fir reduce din viteza cu care se duce momitorul și astfel stopul făcut pe fir, deci el se duce și tu îi faci stop. Astfel reduce și contactul sau presiunea cu care el cade și astfel sunetul produs este mult mai mic. Deci ăsta este un truc, experimentați-l, încercați-l și să vedeți că o să vă dea rezultate și nu numai la momitor, chiar și la orice, la pescuitul cu plumb, simplu, pescuit cu momitor, pescuit cu bag, năditul cu spombul, la fel.
o simplă oprire a firului sau lași părțul în spate și când o dat în clips, îl duci puțin în față și reduci șocul. Astfel o să aibă un contact mult mai mic asupra apei și zgomotul produs o să fie unul mult mai mic. Este un truc pe care, adică nu știu dacă este chiar un truc, pentru mie nu mi se pare un truc, este o practică foarte bună care cu siguranță o văd foarte benefică și cu siguranță îți poate crește șansele de a captura, chiar de a captura pești. Deci nu văd asta un impediment să nu pescuiești cu momitorul. Chiar dimpotrivă, eu consider momitorul cea mai bună montură pe care o poți folosi când vrei să prinzi crabe. În schimb, cred că se pretează la pești mici, medii, care sunt atrași de zgomot. Care e părerea mea? Părerea ta, da, deci tocmai ce am povestit despre ea. E la modă să zic că așa montură cu pungă. Dar eu o urăsc cel mai mult. Cred că ești condiționat în sensul, dacă timpul e ploios, trebuie să stai atent la fiecare dată și la gramaj și nadă. Dar eu nu, cum să zic, Claudiu, dacă timpul e ploios, la revedere, să fie primăvară, toamnă, a plecat, deci nu stau să mă chinui să fac pungi sau așa ceva. Mai mult de atât, eu pungile nu le prepar de acasă, eu le prepar pe malul lacului, consider asta mult mai benefic decât o pungă pe care ai făcut-o cu, eu știu, 2-3 săptămâni în urmă. De ce se întâmplă? Mixul ăla pe care l-ai băgat acolo în pungă, l-ai strâns, l-ai compactat, ăla se întărește. Bine, dacă e făcut proaspăt, eu zic că se desface mult mai rapid, mai ales pe o apă rece, unde nada în principiu se desface mai greu în apă. Deci vă recomand asta, faceți-vă pungile solubile la pescuit. Eu nici nu iau montura jos, nu știu dacă ați văzut pe videoclipuri, nici nu iau montura jos de pe linia principală. Practic am un prosop, șterg puțin rigul, le introduc în pungă, vine o lopățică de mix, după care introduc rig, deci în pungă o mică lopățică de mix, după care rigul, apoi 2-3 mânuri de pelete sau băle suspate, depinde ce folosesc. Vin cu plumbul, bătătoresc, pun plumbul, peste mai adaug din compoziție, mai vin cu o lopățică de mix, mă refer mix de boilers, strâng punga și aia este gata, pleacă la apă. Deci atâta este simplu, nimic complicat, îți ia, eu știu, 2-3 minute să faci o pungă, absolut nimic mai mult. Nu consider asta un timp pierdut la pescuit. Deci, iar dacă, bineînțeles, dacă timpul este ploios, nici pentru mine punga nu este un ceva favorit, ceva de care să nu mă lipsesc. Recurg la cealaltă montură pe care eu o văd din punctul meu de vedere, nu știu, ăsta este punctul meu de vedere, funcționează perfect, mi-a redus numărul capturilor, adică numărul rateurilor foarte, foarte mult. Sincer să vă spun, am avut și pești am avut și partide în care nu am ratat niciun pește, trăsătura și peștele scos pe mal. Este vorba de plumb pierdut și combi rig. Eu văd o montură simplă, chiar dacă este făcută din două segmente de fir. Totuși eu văd o montură simplă de efectuat, deloc complicată, o montură agresivă, o montură rigidă, robustă, adică poți să tragi de ea, am pescuit în agățătură, am pescuit plantat, unde chiar am tras de pești și nicio șansă nu au avut. Deci, o montură pe care, sincer, vă recomand.
Văd că ai la fiecare montură lead core. Crezi că pe râuri e important sau e nesemnificativ, ținând cont că e curent și nu cred că poate așeza firul pe substrat? Da, pe râuri nu îl văd o importanță lead core-ul. Pescuiești pe râu, de obicei pescuiești cu fire groase. Uite, de exemplu, când am pescuit pe Sulcov. Da, nu, că și pe Sulcov am pescuit tot cu leadcore. Dar ce vreau să zic este că pe râul nu văd de importanță leadcore-ul. Și asta pentru că de obicei pescuitul pe râuri, pescuit mai mult în agățătură, în curent, ai nevoie de un fir mult mai gros. Nu te poți să te duci cu un 0,25, părerea mea. Firul este destul de gros și atunci poți să legi direct pe linia principală. Pentru că acolo, oricum, rolul leadcore-ului este eu de obicei îl fac de 70 de centimetri. Rolul lui este să se așeze pe substrat, bineînțeles, rezistență mult mai mare și așa mai departe. Dar rolul lui este, în primul rând, este de camuflaj. Pe distanța asta de 70 de centimetri, cât are de la cârlig, montura practic este camuflată. Pentru mine asta e cel mai important rol al leadcore-ului. Iar pe o apă curgătoare, șansa ca firul să fie camuflat în jurul monturii este una foarte mică. Deci acolo chiar nu-i dau o importanță așa mare leadcore-ului. Dimpotrivă, un fir mult mai gros cred că ți-ar produce vibrații mult mai mari dacă curentul este mare. Cum este leadcore-ul, este și mai greu, cred că ți-ar produce vibrații datorită curentului mult mai mari în apă, care cred că ar speria peștii. Deci pe apă curgătoare probabil este firul normal este mai bun, mai practic. Dar sincer, nu, pe curgătoare nu am pescuit așa de mult, să vă spun exact, doar nu, așa gândesc eu lucrurile. Bun. Păi dacă nu mai aveți întrebări momentan, ce pot să zic despre combi rig sau plumb pierdut și combi rig? După cum ați văzut și în videoclip postat ieri, mi se pare, ceea ce folosesc este un fir rigid. Îmi place să folosesc amnezia și asta pentru că, după cum vedeți și acum, el rămâne drept și asta se întâmplă chiar și după multe drill-uri. Deci chiar și la terminarea unei partide de pescuit, firul rămâne așa, în timp ce la un fluorocarbon de multe ori mi s-a întâmplat să fie încălcit după ce scot un pește 2. Ba mai mult, dacă tragi foarte bine de el, dacă îl ții, ai un penar cu monturi și îl ții întins, el îți rămâne așa, nu ai nicio problemă cu el, iar lucrul de centimetri, lungimea rigului, să se așeze foarte bine pe substrat, să fie dreaptă, să nu fie încălcită sau firul să fie tot felul de forme și așa mai departe. Adăugarea sau atașarea de rigului de montură este practic identică ca și la celelalte. Am scos afară, agrafă rapidă. Nu știu, consider că este cel mai practic. Astfel, am venit cu mașonul peste. La mai mult aici avem și o libertate de mișcare a rigului, o mobilitate care ne ajută în lansare. Acesta nu se încurcă în restul monturii. Da. În partea asta, cel mai important este firul din textil moale, care oferă momelii libertate de mișcare. Poți să folosești aici chiar și waftere, chiar și snowmane, chiar și pop-up-uri, cei cărora vă place să pescuiți cu așa ceva, pentru că poți să reglezi distanța firului de păr sau lungimea firului de păr cât vrei și astfel, da, poți să folosești orice vrei. Și chestia asta că momeala este liberă, se poate mișca în apă,
poate produce mici vibrații pe care noi de multe ori gândim că sunt nesemnificative, doar gândiți-vă că o larvă de libelulă și ea produce mișcare în nămol și astfel este detectată de către crab, de către pești. E aceeași chestie putem să o luăm și noi în calcul, pe lângă atracția produsă de momeala de la cârlig, o mică vibrație este mai accentuată, adică îți oferă o prezentare naturală a momelii sau te duce în acel aspect, în acel drum. Da. Firul rigid înceapă mult mai rapid, cârligul se întoarce de fiecare dată în buza de jos, asta fără nicio problemă. Tot timpul îmi place, după ce am făcut un rig, tot timpul îmi place să îl testez, să văd cum funcționează. Da, ce să mai zic? O chestie foarte importantă aici. Da, Morty, tocmai ce vorbeam, asta este montura. Da. Îmi cer scuze, nu am specificat asta de la început. Deci asta este montura pe care am folosit-o pe Tonciu. Este singura montură pe care o folosesc. Am mai folosit, da, și în ultimii ani să zic, elicopterul, doar că anul trecut nu l-am folosit niciodată. Plumb pierdut și cu rigul ăsta rigid din Amnezia. Pot să folosesc, bineînțeles, și fluorocarbon. Eu v-am spus de ce îmi place să folosesc Amnezia. Da, Claudiu, revin, tocmai asta vreau să zic. Cel mai important aspect al firelor rigide, da, am omis asta din păcate în videoclip, este forma, sau nu neapărat forma, dar cel mai mult și forma. Ceea ce vreau să vă arăt este, dar cred că cel mai bine este să iau un cârlig. Da, uite, iau un cârlig mai mare. Sper să se vadă mai bine. Este tipul ochetului. După cum puteți vedea, nu știu, sper că vedeți, stați că să țin pe alb, așa să vadă mai bine. Ochetul el este drept, tija este dreaptă, nici de cum să nu fie îndreptată spre interior. De ce spun asta? Pentru că astfel se produce un unghi foarte mic, firul fiind rigid, se produce un unghi foarte mic și riscăm să scăpăm peștii foarte mult. Pentru că înțeparea nu este una bună. El poate înțepa din toate părțile. Ce vă recomand, sau nu numai că vă recomand, vă indic să folosiți cârlige care au tija dreaptă sau îndoită spre exterior. Pentru că astfel înțeparea se produce mult mai bine, iar rateurile se duc spre zero, pot să zic. Modelul cârligelor ce-l folosesc este White Gape. Îmi place să folosesc doar White Gape pentru că au deschiderea mult mai mare. Când mă refer la deschidere, mă refer la distanța asta între vârful cârligului și ochet. Este mult mai mare decât la un, nu știu, alt model de cârlig, chiar nu vine acum în minte. Deci ceea ce folosesc sunt favoritele mele, nici nu am alte modele de cârlige, doar White Gape. Doar așa ceva îmi place să folosesc. Ca și mărimi, undeva primăvara-toamna am mers spre 6, iar pe timp de vară numărul 4 cel folosesc. Doar că diferă și mărimile astea. Cârlige ce folosesc eu nu sunt cârlige cunoscute, să zic așa, sunt cârlige cumpărate. Colegul meu Marius se ocupă de așa ceva.
cârlige cumpărate din China, să zic așa. Sincer să vă spun, le folosesc de vreo 4 ani, 3-4 ani, dar nu m-aș mai despărți de ele, pentru că, nu știu, schimb la o partidă 72 de ore, schimb 2-3 cârlige, deci nu văd de ce aș face treaba asta. Înțeapă bine, țin peștele bine, nu scap peștii cu ea, deci nu văd de ce aș renunța la ele. Deci raportul calitate-preț este imbatabil. Nu știu, asta este părerea mea, fiecare pescuiește cu ce vrea. Claudiu, oricum explicațiile sunt bune, îmi dau seama ce vrei să spui din ce ne arăți. Da, încerc cât de mult pot, nu sunt mare expert probabil în explicații și în oferit detalii, doar că mă străduiesc și eu. Mulțumesc de compliment, Claudiu. Bun. Poți să ne spui marca la cârlige? Mă interesează dacă ține vârful, nu reușesc să găsesc, deși folosesc mărci renumite, sau poți să-mi dai un consiliu? Da, Claudiu, da, sper să nu fiu penalizat de YouTube, eu nu fac reclamă, cum am mai spus. Uite, asta e marca, o să întreb spre cameră, dacă vedeți numărul, scrie numărul 12. E bine, cutia asta de cârlige o am de vreo 2 ani de zile. Anul trecut în toamnă am mai luat câteva de la Marius, el a avut mai multe și am mai completat, doar că sunt foarte, foarte mulțumit de ele. Bine, am mai cumpărat și alte modele, cum am mai zis. Uite, asta este oarecum un mărimea numărul 6. Încerc așa să vi-l arăt. Deci, cârligele sunt cumpărate din China, Wish, AliExpress, Marius le cumpără. Dacă vreți link-uri speciale cu ele, vă pot trimite pe Messenger. Aici nu, sau nu, eu nu am momentan. Salutare din Marin. Deci nu sunt mărci cunoscute, gen am folosit și mărci cunoscute, Claudiu, spun sincer, doar că am renunțat la ele și s-a întâmplat asta, cred că la penultima partidă pe Ianis, mi se pare că, unde pești de 10, 12, 15 kg scoteam afară și vârful cârligelor era dezdoit. Și asta firme cunoscute, adică firme mari, branduri mari. E bine, am avut o cutie cu astfel de cârlige de la Marius și zic, încerc, n-au nimic de pierdut. Surpriză, 19 kg 700, scos afară, cârligul intact, aceeași montură, același fir amnezia, același rig, deci totul intact. Am zis, wow, ok, de atunci am continuat să-mi mențin, am folosit mai mult, am mai folosit și cârligele de la firme cunoscute și cârligele astea și până la urmă, bineînțeles, prețul lor, nu știu, 100 de cârlige le cumperi cu 2 euro, 3 euro sau 4 euro, nu știu cât costă exact. Deci, cred că chiar se merită. Vârful ăsta este un cârlig pe care l-am folosit de pe Tonciu, mi se pare că am mai pescuit cu el și în partida de la Sulcov. Nu are nimic și acum mai înțeapă. Deci, dacă îl pui pe unghie, îți mai zgârie unghia. Deci, super. Deci, sincer să vă spun, eu sunt foarte mulțumit de modelul ăsta de cârlige. Da. Dacă la crap folosești white gap-ul, crezi că merge și la ten? Cu siguranță, Marcel, după cum ți-am zis, dar nu mai am, ba am aici. Uite, mai am o pungă și câteva cârlige în ele. Un model de cârlige pe care le-am folosit cu foarte mulți ani în urmă au fost și astea au cârlige, stai că ăsta e îndoit.
tot fără nume, să zic așa. Acum deja sunt mult mai cunoscute. Hayabusa K1 este un model de cârlige, dar nu teflonat, pentru că la teflonat am observat că vârful, doi pești și au plecat. La neteflonat vârful rezistă foarte, foarte bine, poți să prinzi mulți pești cu el. Un astfel de cârlig cu un porumb din plastic se echilibrează perfect pe substrat, îți rămâne cârligul în gen coadă și în vârf. Deci forma lui tot white gap este și cum îmi spuneam mai devreme Marcel, am prins crab, ten, deci indiferent de specie, tot același model de cârlig îl folosesc eu. White gap, am cea mai mare încredere în el, adică efectuez rigul, monturile, le efectuez, am stilul meu, am practica mea, știu că sunt sigur că funcționează, că nu am ce să schimb și atunci de ce aș începe să folosesc alte modele de cârlige? Deci același model oricând și oriunde. Marca, da, Claudiu, și de la Hirisi am folosit. De la Hirisi cred că sunt astea de aici din cutie, dacă bine mă aduc de aminte, Marius. Uite, modelul ăsta sunt de la Hirisi, dacă bine cred eu, aici așa. Astea sunt de la Hirisi, foarte rezistente și ele. Astea la alte, sau cutia ce am arătat-o mai devreme, sunt fără nume, nu au nume. Hixtel Carbon scrie pe ele, deci, dar Hirisi, dacă cauți Hirisi chiar este o firmă foarte bună, doar că la Hirisi găsești o idee mai scumpă, adică o idee 1 euro mai scump decât restul cârligelor. Mai aproape, încă o dată cârligele, păi, uite, așa, stai să vedem cum, aici, așa. Asta este modelul, forma, sau să dau pe alb, aici acum. Da. Bun. Morty, nu știu dacă mai ești pe live. Deci, asta este montura, plumb pierdut, rig rigid, fir de păr din textil. Anul acesta chiar vreau să mai fac o partidă pe Tonciu, când o să merg în România, pentru că am văzut că au introdus 2 pești mari, 2 pești frumoși, peste 20 de kilograme. Să încercăm să-i capturăm, de ce nu? Pentru că poate unii știți dintre voi știți, adică peștii mari sunt o prioritate pentru mine, bineînțeles. Asta nu înseamnă că mă duc la pescuit doar pentru pești mari. Da, deci dacă vrei ne putem întâlni pe Tonciu și îți arăt mult mai exact cum am pescuit sau ce am folosit și așa mai departe. Iar o chestie foarte importantă în pescuitul plumbului, despre asta o să urmeze și un videoclip cândva, pentru că e o idee salvată, și anume greutatea plumbului sau modelul plumbului pe care îl folosești. În ultimul timp am început să folosesc plumbii mai ușori, adică nu plumbii recomandați cu care se încarcă lanseta. Mai exact, aici am un plumb de 90 de grame, mi se pare că, sau 80 de grame, 90 de grame. Acest plumb e mai ușor, nu se înfică atâta pe un substrat cu nămol, ceea ce îți prezintă un avantaj. Mai mult, forma plumbului este pătrățoasă. Nu este o formă lungheață aerodinamică care să taie mult mai bine aerul. Ca să faci un pescuit în, nu știu, 70-80 de metri sau chiar și 120 de metri
Cu astfel de plumbi, montură, bineînțeles, fără săculeți, că dacă îi pui săculețul și cu așa poate e mai greu să ieși cu un plumb de 80-90 de grame. Un astfel de plumb mai ușor, poți să efectuezi un pescuit la o astfel de distanță și în același timp prezentarea ta pe substrat este mult mai bună pentru că el se așează mult mai bine, nu se înfige așa de tare în nămol decât un plumb de, eu știu, 115 grame, 120 de grame pentru pescuit la 100 de metri, deci sincer să vă spun nu-i văd rostul. Acum, cred că cei mai mulți, doar cei începători nu reușesc să arunce 100 de metri, dar cred că cei mai mulți reușesc să facă treaba asta. Sau un 80 de metri, 90 de metri. Deci, un plumb mai ușor poate să facă diferența între o partidă bună de pescuit și una mai slabă. Și asta datorită faptului că prezentarea în apă, prezentarea pe substrat este mult mai bună. Ok. Claudiu, mai scrie ceva pe el în afară de K1, numărul sau... Acum, oi, Claudiu? Nu, doar serie K1, atât scrie. Hig carbon. Hai că încerc să vi-l mai arăt încă o dată. Uite, asta este forma cârligului. Stai că iară s-a tras în jos. Deci modelul ăsta de cârlig se echilibrează perfect cu un porumb din plastic de la Enterprise. Mai mult de atât, da, uite, hai că pot să vă arăt și, dar nu știu cum să fac, să vă arăt și trusa. Nici trusa mea, asta este tot ceea ce, uite, să stau așa să se vadă, asta este tot ceea ce folosesc, toată trusa mea, nu am dita mai trusoiul, să zic așa, sau una foarte, foarte mare, lucruri simple, adică lucruri minore, ceea ce am nevoie. Aici am o rolă unde vine introdus. Bun, hai să rămânem așa. Deci aici am un fel de rolă unde am segmentele de lead core. Nimic complicat. După care cârlige, două cutii de cârlige. Asta este numărul 11 și numărul 12. Mai este, uite, aici sunt cârlige de la Hirisi, că tot povesteam de ei. Astea sunt fără barbetă. Așa se vede mai bine. Da, role de fir, amnezia, firul pe care îmi place să-l folosesc pentru pescuitul pentru rigurile cu momitor este Corda Supernatural, dar mai ales am avut unul de la Catran și ăla destul de bun și el. Da, aici mai sunt câteva plicuri cu cârlige, singurele pe care le mai am, plicuri cu cârlige, deci este Hayabusa, Fudo, un plic pe care încă chiar nu le-am folosit și aici mai am ceva de la Ovner, dar nici Ovner nu l-am prea folosit. În rest, rolele de lead core. Că vorbim de lead core, ceea ce vă recomand este segmentele de lead core fără miez de plumb. Uitați cum arată, sunt foarte, foarte maleabile. Se așează mult mai bine pe substrat decât unul cu miez de plumb. Mai mult mai ai și avantajul că de multe ori mi s-a întâmplat ca miezul plumbului să iasă din lead core afară
Cred că sunt ceva mai scumpe astea, dar eu zic că își merită banii. Aici am unul de la Fox, care chiar îmi place cum arată, doar că am folosit și e destul de bun și de pe Wish cumpărate, deci da, și la un preț mai mic găsești ceva bun. Mai am și role de fir cu cămașă, pe care sunt de mulți ani, nu le-am mai folosit de foarte mult timp. Da. Amnezia. Aici este rola de Amnezia, asta ați văzut-o și în videoclip. Am atât negru cât și alb. Asta alb este ceva mai subțire, mi se pare că. În rest, nu multe chestii. Kituri pentru plumb pierdut. În cutii cu cârlige. Cred că cea mai importantă chestie, varnișul de ghidaj, care pentru mine la orice montură este de nelipsit, de neînlocuit. Poți regla foarte bine lungimea firului de păr, în același timp poți să observi dacă ai o trăsătură falsă în care peștele ți-a absorbit momeala. Ala poate fi un semn că vârful cârligului tău nu mai funcționează, ai scos afară, ai văzut că varnișul nu mai este la locul lui, faci o verificare, verifici cârligul, te întrebi ce s-a întâmplat, eventual ceva nu funcționează cum trebuie sau chiar refaci rigul. Deci pentru mine este de neînlocuit. Ce drept se mai rupe, doar că ca să-l înlocuiești nu este deloc complicat. Introduci practic un nou varniș pe firul de păr, după care îl baci prin cârlig și gata, ai rezolvat problema. În rest, cutii cu vârtejuri, cu agrafe și așa mai departe. Agrafe rapide și așa mai departe. Momitor, foarfeci, tot chestii din astea. Stopere. Dacă vorbeam despre varnișuri, ceea ce vă recomand este un varniș de silicon, se așează mult mai bine, deci varniș siliconic, tub siliconic, se așează mult mai bine, este și mai elastic, este mult mai permisibil în apă. În rest, da, cam asta este, altceva, lucruri minore, nimic complicat. Mai este un fir de marcaj aici, dar și asta este de foarte mult timp, nu l-am mai folosit. Da. Bun, hai să revenim la întrebările voastre. Câte libre are Amnezia când le folosești în montură? Dacă ați văzut și în videoclip, 20 de lipsi. Este singura dimensiune pe care o folosesc. Nu vă fie frică dacă îl vedeți că este mai gros, să nu vă fie frică de asta, pentru că consider că un fir mai gros stă mult mai bine pe substrat. În același timp, riscul ca montura, ca rigul, forfacul să se încurce în momentul lansării este una mult mai mică decât la un fir tot rigid, dar mult mai subțire. Ce nu am specificat, poți să atașezi și de această montură, poți să atașezi săculeț solubil, efectiv înfici cârligul prin săculeț de 2 ori, poți să arunci liniștit. De obicei, uneori mai folosesc și săculeț solubil, îmi cer scuze, și asta când îmi fac un pescuit, de exemplu am pescuit pe Tongiu, am fost de dimineața până seara, am pescuit pe un băț cu momitori, iar pe un băț am pescuit plumb pierdut și boiles. Acolo am folosit un săculeț cu 2 boilesuri.
boilesuri din găleată, simple, nimic altceva. Deci în partide scurte îmi place să folosesc și săculețul solubil, dar în rest, în partidele mai lungi, ceea ce folosesc doar o simplu boiles pe firul de păr, nimic altceva. Am văzut mulți pescari venind cu magazinul după ei și vreo 3-4 kg de plumbi. Dar ce mă uit, că aveau 2-3 kg de boiles și se plângeau că nu prind. Da, ce să zic, chestia asta cu ustensilele sau cu... O să vă arăt într-un videoclip și trusa mea de pescuit, adică trusa mea, cutia cu momele, cutia cu atractant, cu nimic, simplu complicat, nimic complicat, totul simplu. Adică nu-ți trebuie 200.000 de cutii sau momel de cârlig sau eu știu ce, 1000 de plumbi sau 1000 de tipuri de fire, 1000 de tipuri de cârlige și așa mai departe. Axiază-te pe tot timpul și în orice, axiază-te pe lucrurile de încredere, adică lucrurile care ție îți oferă încrederea că funcționează, că e sigur pe ele. E bine, uite, pe mine să-mi dea cineva un alt tip de montură, eu nu aș renunța la montura asta pentru nimic, pentru că sunt sigur că ea mi ajunge pe substrat așa cum trebuie, am prezentarea care vreau eu să fie, prezentarea perfectă, deci degeaba mă pui să folosesc inline sau plumb pierdut sau elicopter sau altceva sau alt rig, eu tot la asta o să rămân pentru că este ceea ce am eu încredere. Da. Iar referitor la nadă, Claudiu, ce să zici? Nu ai nevoie nici de sute de kilograme de nadă ca să faci o partidă reușită, doar că în partide de, hai să zicem, un 48 de ore de pescuit, dacă te duci cu 2 kg de boilesuri și zici că nu trage, atunci nu da vina nici pe baltă, nici pe montură, nici pe nimic altceva, dă vina pe tine că nu ai știut să abordezi partida. Pentru că 2 kg de boilesuri în 48 de ore este cum ai da o mână de porumb la 100 de găini, să zic așa. Dar cel puțin asta e părerea mea. Bună seara, ce părere aveți despre o sintemă round rig pentru pescuitul pe râuri? Constantin Șimbator, nu înțeleg prea bine întrebarea ta. Round rig pentru pescuit pe râuri? Cred că nu se pretează absolut deloc momelele flotante pe râuri, pentru că sunt duse de curenți, adică îți ridică montura sus, o plimbă, uite așa, în apă. Dacă mă întreb personal despre montura Ronnie Rig, nu zic că nu o fi bună, dar eu nu e genul meu, genul de montură pentru mine, adică nu-i văd locul în stilul meu de pescuit. Bun. Deci dacă vrei să mai revin încă o dată la întrebare, sau dacă am înțeles-o eu bine, Ronnie Rig pe râuri nu cred că este indicată. Și ziceam pentru faptul că se plimbă destul de mult, nici momele flotante pe râuri nu prea sunt foarte mult indicate. Da, nu știu ce să zic cu pescuitul pe râuri. Nu l-am practicat. Cel mai mult pescuit pe lacuri. Da. Dacă mai aveți întrebări la care să vă mai pot răspunde, mai putem rămâne
în 15 minute pe live. Dacă nu, o să vă mai spun eu. Da, ziceam că începând de acum, sau anul ăsta, mi-am propus să vin în fața voastră cu cât mai multe videoclipuri, cât mai multe informații. Adică informații mă refer la faptul că să vă și arăt, nu doar să vă stau să vă vorbesc în fața camerei. De asta live-urile o să fie mult mai reduse, probabil un live pe lună sau poate chiar mai puțin. Despre următorul live sau când o să fie, o să fac postări atât pe comunitate, pe YouTube, cât și pe pagina de Facebook. Cei care doriți mă puteți găsi și acolo, pe Facebook, cu același nume, sau pe TikTok, tot cu același nume, doar că pe cealaltă platformă foarte puțin. Aici este casa mea, sau locul unde mă simt cel mai bine, să zic așa. Da. Următorul videoclip este despre un nou lichid hidrolizat, un lichid pe care mulți dintre voi m-ați întrebat când vine videoclipul. E bine, m-am gândit să vin prima dată cu el în nou sezon. Până la urmă am hotărât că și conjunctura a fost de așa natură încât am zis că hai să fac o serie de câteva videoclipuri despre monturi, să vă prezint monturile pe care eu le folosesc, pentru că sunt și ele foarte importante într-o partidă de pescuit, nu doar lichidele hidrolizate sau boilersurile și așa mai departe, pentru că degeaba adăugăm în nada noastră, în boilersurile noastre, lichide hidrolizate din abundență și montura noastră nu este eficientă, nu lucrează cum trebuie sau nu oferim o prezentare bună pe substrat. Practic, suntem degeaba pe baltă. Sau, cu alte cuvinte, și partidele de pescuit nu o să fie unele foarte reușite. Da. Două secunde să mă uit la situația live-ului. Așa. Ok, hai să vedem acum. Da. Bun. Dacă mai aveți voi puține întrebări, dacă nu, o să... Marcel Vlaiduc, patul de nadă îl faci doar din boile sau și semințe? Marcel, să spun o părere sinceră, semințele, după părerea mea, sunt cel mai atractiv sau modul cel mai ușor de a atrage crapul. Prin semințe crapul răspunde îți poate răspunde foarte rapid. Oferă cea mai mare atracție crapului. În partidele mele de pescuit încerc cât de mult pot, bineînțeles, depinde și de lacul pe care îl frecventez, să mă adresez doar peștilor mari. Dacă în lacul unde pescuiesc sunt pești mici, atunci nu, semințele sunt excluse și pescuiesc doar boiles și 99% doar din cobră. Spombul îl folosesc foarte rar. Dacă, de exemplu, populația piscicolă îți oferă a lacului doar crapi mari, atunci da, chiar e indicat să folosești și semințe pentru că le dă o preocupare mult mai mare. Însă, în schimb, dacă sunt pești mici și folosești semințe și tu vrei să ajungi la peștii mai mari, risci să-ți aduni pe patul tău de nadă foarte mulți pești și atunci
peștii mari nu mai au loc de peștii mici să ajungă la nada ta sau la cârligul tău. Asta ea fiind luată mult mai rapid de către un pește mai mare, decât un pește mai mic. Da. Cred că Constantin se referea la sistemul de run rig, adică plumb liber. Ok. Da, da, nu văd de ce nu. Chiar și pe apă curgătoare și pe apă curgătoare mai mult, pentru că pe apă curgătoare tensiunea firului este mult mai mare decât pe lacuri. Pe lacuri firul are puțin o libertate mult mai mare, o libertate puțin mai mare decât pe râuri. Pe râuri o țin mult mai bine în tensiune și practic autoînțeparea se poate produce. Deci nu văd de ce. Chiar bine, acum mi-am amintit ceea ce vreau să vă mai spun. El îl consider un avantaj foarte bun pescarului. Chiar vreau să zic treaba asta pe live. Și ce mai exact, la sistemul ăsta stai să învăț așa. La sistemul ăsta pentru plumb pierdut. Hai să dau aproape să se vadă mai bine. Dacă vedeți, aici este un orificiu mic. Hai să apropie așa să se vadă. Aici, chiar unde este degetul meu. Acolo este un orificiu mic. E bine, aici vine introdus un spin, un stopper, care ține vârtejul să nu iasă afară, astfel încât plumbul să iasă din manșon. Ceva de genul. Bun, mie unul nu-mi place să folosesc ăla. Să vă spun și de ce. Riscul să preiezi plumbul este mult mai mic dacă nu folosești ăla. Dacă nu folosești spinul. Chiar dacă folosești săculeț solubil cu montură, am mai pierdut și plumbul, dar foarte, foarte, foarte rar. Ei bine, care este chestia cea mai importantă? Astfel, deci peștele se poate elibera de plumb fără nicio problemă, pentru că firul iese prin lungimea lui, prin kit, prin con, să zic așa. Aici intervine chestia cea mai favorabilă pescarului, să zic, în momentul drillului. Dacă nu avem spinul ăsta care să blocheze agrafa, practic, în momentul drillului, plumbul nostru se plimbă pe fir. Nu știu dacă ați văzut în partidele mele de pescuit, de multe ori plumbul este urcat așa, este urcat în sus. Dacă observați. Ce se întâmplă? Crapul trage, dar sper să nu zboare plumbul în laptop. Crapul, cum se zbate, plumbul nu-l ajută să scape de cârlig. Și asta se întâmplă datorită faptului că chitul poate să iasă din agrafă, adică părăsește agrafa, împreună cu plumbul și acesta urcă pe fir. Deci în lupta asta care o are peștele în drill, plumbul are libertate de mișcare și astfel chestia asta nu-l ajută să scape de cârlig. Rămâne aici fixat în agrafă, șansele ca peștele să scape de montură sunt mult mai mari datorită greutății plumbului, care presează pe cârlig, pe agățătură, pe buză și se poate rupe mult mai repede buza lui, bineînțeles dacă nu e înțepat foarte, foarte bine. Deci lipsa acestui spin care blochează
vârtejul, să părăsească chitul, eu îl văd un avantaj foarte mare pentru pescar în lupta cu peștele. Montura sau peștele se eliberează de plumb fără nicio problemă. Asta iese cu totul afară și peștele s-a eliberat. Rămâne doar cu bucata de fir după el. Iar efectiv plumbul cu kitul pentru plumb pierdut rămâne în apă. Da. Cam asta vreau să vă mai explic, să vă mai spun. Sper că m-am făcut înțeles. Nick Cartim, pe ăla l-așteptam cu mare nerăbdare. Marius, da, o să apară, am început să lucrez deja la el. Este un mod total diferit de a face lichide hidrolizate. Ce să vă mai zic? Sper cât de curând să reușesc să-l urc și asta cred că o să se întâmple în aproximativ 2 săptămâni. De altfel, și ideile de videoclipuri sau următoarele idei de videoclipuri o să fie mult mai interesante, lichide hidrolizate, mixuri de boile, prețurile boilesurilor, să vă dau așa în ghilimele. Deci multe alte chestii o să vorbim interesante. Fierberea boilesurilor, arome, multe chestii interesante. Dar toate la timpul lor. Dar din păcate încerc, dar nu reușesc să vin cu un videoclip în fiecare săptămână. Acum la început am reușit asta oarecum, adică am venit 2 săptămâni la rând cu un videoclip. E bine, cu al 3-lea videoclip, din păcate, nu am mai reușit. Dacă o să mai reușesc, cu mare drag, să postez în fiecare săptămână câte un videoclip. Dacă nu, tot la 2 săptămâni o să postez câte unul. Marius, ce stil de pescuit preferi, lansat sau plantat? Sunt adeptul pescuitului lansat. Consider că îți pune mult mai mult pescarul adică în valoare. Te face să gândești mult mai amănunțit, mult mai detaliat, să abordezi, să te gândești cum să abordezi partidele de pescuit. Și pescuitul plantat este dificil, doar că pescuitul plantat pe balastiere, pescuitul plantat pe întinderi mari, cum este Lipno, 4000 și de hectare, da, acolo bineînțeles pescuitul plantat este prioritar. Doar că pe lacuri normale, simple, nu văd ce să faci cu un pescuit plantat, bărcuță și sonar, te duci și lași montura, deci nu mi se pare pescuit. Pescuitul mi se pare atunci când tu încerci, te străduiești, te chinui să faci tot ce ține de tine ca să reușești să prinzi pești. Deci lansatul pentru mine este pescuitul care îmi place cel mai mult, să zic așa. Ok. Mulțumesc tuturor celor noi abonați. Aici observ un nou abonat, CocoBytes. Da. Mulțumesc încă o dată tuturor membrilor, mulțumesc noilor membri de pe canal. Vă mulțumesc și vouă, celorlalți abonați, pentru că sunteți alături de mine, pentru că mă susțineți, să zic așa. Iar, da, ce pot să vă mai zic? Cu un nou, cel mai rapid luna viitoare, când mai exact o să vă anunț pe canal, atât pe Facebook cât și pe YouTube. Iar până atunci o să fie mult mai multe videoclipuri
interesante, spun eu, videoclipuri pentru voi. Unele chiar o să fie unele din videoclipurile pe care mi le-am propus pentru anul ăsta o să fie expre pentru voi, pentru că eu sunt ferm convins dar vă las să vedeți ce o să fie mai exact. Sper ca anul acesta să fie mult mai diferit, să vin în fața voastră cu videoclipuri mult mai bune, mai calitative, mai performante, cu informații mult mai valoroase și așa mai departe. Bun, până data viitoare, vă mulțumesc încă o dată, vă doresc o seară frumoasă în continuare și nu uitați, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!